1 Corinteni, capitolul 10, începând cu versetul 1. 1 Corinteni, capitolul 10, începând cu versetul 1. Ați găsit? Dacă ați găsit, biserica să spună amin. Amin. Fraților, nu vreau să nu știți că părinții noștri toți au fost sub nor, toți au trecut prin mare. Toți au fost botezați în nor și în mare pentru Moise. Toți au mâncat aceeași mâncare duhovnicească și toți au băut aceeași băutură duhovnicească, pentru că beau dintr-o stâncă duhovnicească ce venea după ei și stânca era Hristos. Totuși, cei mai mulți dintre ei nu au fost plăcuți lui Dumnezeu, căci au pierit în pustie. Și aceste lucruri s-au întâmplat ca să ne slujească nouă, drept pilde, pentru ca să nu poftim după lucrurile rele cum au poftit ei. Să nu fiți închinători la idoli, ca unii dintre ei, după cum este scris, poporul a șezut să mănânce și să bea și s-au sculat să joace. Să nu curvim cum au făcut unii din ei, așa că într-o singură zi au căzut 23.000. Să nu ispitim pe Domnul cum l-au ispitit unii din ei care au pierit prin șerpi. Aceste lucruri li s-au întâmplat ca să ne slujească drept pilde și au fost scrise pentru învățătura noastră, peste care au venit sfârșiturile veacurilor. Astfel, dar, cine crede că stă în picioare, să ia seama să nu cadă. Nu v-a ajuns nicio ispită care să nu fi fost potrivită cu putere omenească. Și Dumnezeu, care este credincios, nu va îngădui să fiți ispitiți peste puterile voastre, ci împreună cu ispita pregătiți și mijlocul să ieșiți din ea, ca să o puteți răbda. Ne rugăm. Doamne, îți mulțumim pentru al Tău cuvânt. L-am citit, acum dă-ne, Doamne, înțelepciune și pricepere, să putem să înțelegem al Tău cuvânt. Te rog, Doamne, Dumnezeul meu, să lași un lemn proaspăt, Doamne, peste al Tău cuvânt. Cuvântul Tău, Doamne, Iisuse scump, să fie turnat, Doamne, în inimile noastre. Lasă lumina Ta și fă-ți desăvârșită lucrarea. Sfințește-ne inima și curățește-ne, Doamne, te rugăm, prin al Tău sfânt sânge divin, Doamne, prin Duhul Tău cel sfânt și îți mulțumim. Amin. Cu tot respectul, vă invit să vă reașezați și vă urez un bun venit în casa Domnului. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Exemple, acest text pentru noi este un exemplu, e un exemplu vechi, dar pentru oamenii noi. Un exemplu al Vechiului Testament, actualizat în Noul Testament. Un exemplu care nouă ne vorbește și spune, când vorbește de pildă, spune că este pildă un exemplu. Și în versetul 11 spune, toate aceste lucruri care noi vom vorbi astăzi, zice, s-au întâmplat ca să ne slujească nouă drept exemplu. Și au fost scrise aceste învățături, da, pentru noi de astăzi, ca să luăm bine aminte. Și în toate aceste lucruri, vreau să înțelegeți că spune cuvântul Domnului, că totuși cei mai mulți din ei nu au fost plăcuți lui Dumnezeu. Îți pui întrebarea, vă spun sincer, zilele acestea mi-am pus întrebarea. Și am zis, Doamne, oare eu sunt plăcut ție, Doamne? Mi-am pus întrebarea. Pentru că aici spune că au ieșit din Egipt. Este vorba din momentul când poporul lui Dumnezeu, sub călăuzirea lui Moise, au fost scoși din Egipt. Și Dumnezeu a făcut semne și minuni. Și totuși, oamenii care au văzut semnele și minunile acelea mari, Marea Roșie despicată în două, zid în stânga, zid în dreapta, nu un zid de 10 metri, 20 de metri, poate un zid de sute de metri. Ziduri de apă au trecut prin mare, au băut apă din stâncă, au mâncat o mâncare din cer, o pâine din cer. Dumnezeu a făcut atâtea semne și minuni. Și totuși Biblia zice,
cei mai mulți dintre ei n-au fost plăcuți lui Dumnezeu. Te întreb și puneți întrebare. Eu mi-am pus întrebarea zilele acestea și de aceea vorbesc din acest cuvânt. Oare tu ești plăcut? Ești plăcută Domnului? Te întreb felul cum tu ești, felul cum te porți, felul cum vorbești, felul cum te îmbraci, felul cum gândești, ești plăcută Domnului? Fraților, trebuie să ne gândim cum ne purtăm, cum umblăm, cum vorbim, suntem plăcuți lui Dumnezeu? De altfel, te întreb, te interesează altceva? Nu acesta este gândul tău, să fii plăcut lui Dumnezeu? Vreau să vă spun că despre mine, în fiecare zi când mă uit în oglinda aceasta a Scripturii, mă uit și să văd sufletul și să văd cum e sufletul meu înaintea lui Dumnezeu. Cu siguranță că fiecare dintre noi când a venit la biserică și venim, ne uităm într-o oglindă, că nu avem cum să ieșim dacă nu ne uităm în oglindă. Și dacă cumva nu stă ceva bine, ne aranjăm. Eu vreau să înțelegeți că aici este oglinda aceasta desăvârșită, care nu te uiți și vezi ceea ce oamenii nu pot să vadă. Este oglinda sufletului, cum arăți în interior, cum arăt în interior. Și vreau să înțelegeți că aici, asta este oglinda importantă în care trebuie să ne privim, să vedem cum suntem, astăzi cum sunt. Dacă nu deschizi această oglindă, dacă nu deschizi această Sfântă Scriptură, unde este și apă, unde te poate spăla, unde te poate curăți și unde te poți vedea dacă ești curat sau murdar, nu ai cum să știi dacă ești plăcută lui Dumnezeu sau ești plăcut lui Dumnezeu. Biblia zice, totuși, deși au ieșit din Egipt, da, milioane de oameni, totuși cei mai mulți din ei n-au fost plăcuți lui Dumnezeu. Și acum avem un text pentru noi, ca un exemplu. Oare noi astăzi cum suntem? Pentru că vrem să mergem în trecut și să vedem de ce unii n-au fost plăcuți lui Dumnezeu. De ce totuși cei mai mulți n-au fost plăcuți? Nu vreți să ne verificăm astăzi, să vedem dacă cumva suntem pe urmele poporului Israel sau pe urmele Domnului Iisus Hristos? Nu doriți lucrul acesta? Vă întreb, doriți lucrul acesta, fraților? Atunci să spunem, Doamne, vorbește-ne. Pentru că, așa cum vă spuneam, e un test, aici e un text în care ne oferă un test, în care ne se deschide oglinda aceasta și vrem să privim de ce n-au fost plăcuți majoritatea din poporul Israel care au ieșit, n-au fost plăcuți. Și să vă aduc aminte că din vechea generație de oameni care au ieșit, din 2 milioane de oameni, da, aproape 2 milioane de oameni care au ieșit de sub robie egipteană, doar 2 inși au intrat în țara Canaanului. Doar 2 persoane care au fost plăcute. Restul, toți i-au învârtit, s-au întors acolo 40 de ani și au pierdut în pustie. Deși au ieșit din Egipt, asta însemnând în dreptul nostru, am ieșit din lume, ne-am pocăit, deși s-au botezat, au trecut prin Marea Roșie, ceea ce reprezintă botezul, și apoi, a treia parte, deși aveau călăuzirea Duhului Sfânt prin Dumnezeu, lăudat să fie Domnul, zice Biblia că Dumnezeu îi călăuzea ziua printr-un stâlp, un nor, un stâlp, da? Un stâlp de nor, ziua. Mergea în fața lor, unde în norul acela bătea soarele, unde în norul acela bătea toate și pe ei îi umbria, ca ei să aibă umbră, ca să fie liniște în spate și să poată să vină. Iar noaptea, acest stâlp de nor se prefăcea într-un stâlp de foc, ca să aibă căldură și să aibă lumină. Pentru că ziua în Israel o căldură extraordinară și noaptea coboară temperatura la o temperatură joasă și un frig în care dârdi și tremuri. În toate acestea zice Biblia, și vreau să vedeți lucrul acesta, că părinții noștri toți au fost sub nor și au trecut prin mare. Și aceasta vrem să vedem Exod 13:21. Vreau să afișăm câteva versete, să vă confirm ceea ce spunem. Zice,
Exod 13:21, Domnul mergea înaintea lor ziua. Auziți, într-un stâlp de... Cine mergea înaintea lor? Domnul. Deci direct Domnul, nu un înger. Domnul mergea înaintea lor ziua într-un stâlp de nor ca să-i călăuzească pe drum, iar noaptea într-un stâlp de foc ca să-i lumineze, pentru ca să meargă și ziua și noaptea. Lăudat să fie Domnul. Am vrea să citim și Numeri, capitolul 9:18. Numeri 9:18. Copiii lui Israel, zice, porneau după porunca Domnului și tăbărau după porunca Domnului. Tăbărau atâta vreme cât rămânea norul deasupra cortului. Lăudat să fie Domnul. Știți ce se întâmpla? Din momentul când a ieșit poporul Israel din sub robia egipteană, Dumnezeu s-a înfățișat. Și când norul se oprea, se opreau și ei, își făceau tabăra. Dar la un moment dat, norul începea să plece. Tot Israelul trebuia în grabă, repede, să strângă toate lucrurile și să meargă după Domnul. Știți care este problema? Că la unii nu prea le-a convenit schimbările acestea așa dintr-o dată, norul, când vrea el să plece, când vrea să stea. Vroiau într-un fel ca norul să stea la comanda lor, când vor ei să pornească și când vor ei să se oprească. Ei, cam așa a fost poporul din Israel atunci și cam așa am fi vrut și noi, am și dorit noi, ca Dumnezeu să fie la dispoziția noastră. Ori vreau să înțelegeți că astăzi noi avem o altă călăuzire, nu a unui nor, ci călăuzirea Duhului Sfânt. Biblia zice, zic, dar umblați cârmuiți de Duhul Sfânt. Slăvit să fie Dumnezeu! Eu vreau să înțelegeți că Duhul Sfânt, când unde vrea El să ne conducă, noi suntem la dispoziția Duhului Sfânt. Nu Duhul Sfânt este la dispoziția noastră. De aceea vreau să înțelegeți că noi trebuie să ascultăm de Duhul Sfânt. Nu Duhul Sfânt trebuie să asculte de noi. Problema noastră este că noi nu mai facem diferența. Dacă avem Duhul Sfânt. Deci fiți foarte atenți că într-un pustiu, dacă n-ai o călăuzire, te rătăcești. Și vreau să înțelegeți că în lumea aceasta este un pustiu în care mulți s-au rătăcit. Și știți, spuneam la Matei 22:29, vă rătăciți pentru că nu cunoașteți și nici puterea lui Dumnezeu. Și vreau să înțelegeți, de aceea sunt astăzi adunări rătăcite. Sunt biserici declarate, adunări declarate biserici și sunt rătăcite. Și trăiesc într-o formă lumească și într-o formă lumească și firească și asta este tot mai mult pentru că astăzi oamenii vor să fie Dumnezeu la dispoziția lor, nu ei la dispoziția lui Dumnezeu. Și sub forma aceasta de evlavie au făcut și trăiesc cum vor ei. Dar vreau să vă spun, Dumnezeu a plecat de mult din mijlocul lor. Că în momentul când se așeza tabăra și Dumnezeu se hotăra să pornească, el nu stătea până când își strânge sculele, până strânge nu știu cum, instrumentele. Stai, Doamne! Nu, stai, Doamne! Fiecare trebuia să se conformeze. Și când vedeau că norul se pune pe drum, ei trebuiau imediat să strângă lucrurile, să strângă imediat și să meargă după nor. Alții care de-abia se deșteptau, alții care de-abia se trezeau, alții de-abia mai stau un pic, mai dorm un pic, nu știu cum, nu știu ce, lasă că Domnul e bun. Auzi, și că s-au trezit, unde-i norul? Nu-i mai norul. Ce să fac, Doamne, unde să mai iau? Nu spui de multe ori, care nu te l-au luat de la, pe unde să mai merg? Știți de ce? Că norul a plecat de mult și nu-i mai călăuzirea. Și când nu-i mai călăuzirea, nu mai știi ce să faci. Unde să mai mergi? Unde sunt, Doamne? Unde am ajuns, Doamne? E normal că nu mai ai. Duhul Sfânt a plecat de mult și nu mai e călăuzirea. Pentru că în momentul când ești călăuzit de Duhul Sfânt, lăudat să fie Domnul! Lăudat să fie Domnul! Duhul Sfânt te umbrește, Duhul Sfânt te conduce, Duhul Sfânt te călăuzește, Duhul Sfânt îți vorbește și atunci din Duhul Sfânt izvorăște. Vine bucuria, vine dragostea, vine pacea, vine răbdarea, îndelunga răbdare, bunătatea, credincioșia, facerea de bine, înfrânarea poftelor și spunem slăvit să fie Domnul. Nu e mai Duhul Sfânt, nu e mai înfrânarea poftelor. Și pe latura aceasta să vorbim, dacă ne permite timpul, să dezvoltăm mai mult. Fraților,
Te întreb astăzi, mai ai călăuzirea Duhului Sfânt? Sau Duhul Sfânt a plecat de multă vreme și ai început să rătăcești și să cauți? Pentru că Duhul Sfânt a plecat. Și poporul care a fost activ, imediat, era clar. Dar unii care până și-au strâns ei tot ce aveau ei și s-au hotărât să plece și ei, nu-i mei, și s-au trezit singuri în pustiu. Ești cumva trezit singur în pustiu? Și nu mai știi ce să faci? Nu mai e un rol? Nu mai e un rost? Nu mai știi de tine? Nu mai știi de capul tău? Nu mai știi ce să mai? Nu mai ai nicio traiectorie? Nu mai ai nicio legătură? Nu mai... Unde să merg, Doamne? Ce să fac? Nu-i mai nicio călăuzire? Atenție! În această seară, îndurarea Domnului este peste noi. Și soluția este Duhul Sfânt. Lăudați să fie Domnul! De aceea vreau să înțelegeți că sunt multe alte locașe de rugăciune, forme de evanghelii, adunări în care zic că au călăuzirea Duhului Sfânt. Dar ascultați-mă, Duhul Sfânt a plecat de la ei de multă vreme. Ca să fii condus și călăuzit de Duhul Sfânt, trebuie să se vadă în viața ta și în viața mea că Duhul Sfânt ne conduce. Lăudați să fie Domnul! Dacă suntem o biserică călăuzită de Duhul Sfânt, Duhul Sfânt trebuie să se vadă în biserică. Aleluia, slăvit să fie Domnul! Aici se vede autoritatea și se vede prezența lui Dumnezeu. Duhul Sfânt care cercetează. Lăudați să fie Domnul! Lăudați să fie Domnul! De aceea, nu pedalez mult pe latura aceasta, pentru că avem alte versete care, cu ajutorul Domnului, vrem să le marcăm. Dar, atenție, călăuzirea Duhului Sfânt, pentru că n-ai Duhul Sfânt, fără Duhul Sfânt, n-ai cum să ajungi în cer. Pentru că tocmai Duhul Sfânt nouă ne este dat să ne conducă, să ne călăuzească, să ne ducă în cer. N-ai cum să ajungi în cer dacă ai pierdut călăuzirea Duhului Sfânt. Mă înțelegeți? Mă înțelegeți? Când ai pe Duhul Sfânt, Duhul Sfânt vine cu daruri, are și roadă și daruri. N-ai cum să le separi. Din momentul când Duhul Sfânt este în tine, aici Biblia ne vorbește și nu vreau acum să intru pe latura aceasta, să intrăm într-un studiu biblic, dar scrie, și multora care nu le convine am zis, auzi, nu-ți convine ce scrie, te rog frumos, rupe pagina dacă nu vrei să o trăiești. Știți cine rupe paginile din Scriptură? Satanicii. Dar dacă este scris și nu vrei să trăiești, unde ești? Unde ești? Dacă treci peste ce este scris. Și când Biblia vorbește aici de călăuzirea Duhului Sfânt, de darurile Duhului Sfânt, de roada Duhului Sfânt, și unii ajung să spun că e copilării, Doamne, ai milă. Îndurarea Domnului să fie peste ei, dacă Domnul îi va mai ierta. Pentru că a vorbi împotriva Duhului Sfânt este hulă. Și cine hulăște pe Duhul Sfânt n-are iertare. Nici în veacul acesta, nici în veacul viitor. Așa că îndurarea Domnului să fie peste noi. Deci toți au mâncat aceeași mâncare duhovnicească. Deci, frați și surori, pe lângă că Domnul îi conducea și călăuzea în pustiu, nu munceau absolut nimic. Nu făceau nimic. Dar din cer li se dădea mană cerească. Erau niște bobițe, ca de coriandru spune, dar aveau gust de miere. Erau frământate acolo, pisate și făcute din ele o turtă care avea un gust extraordinar. Hrana aceasta conținea atâtea minerale că spune Biblia, în toți anii aceștia nu ți s-au umflat picioarele. În toți anii aceștia n-ai fost bolnav, pentru că ceea ce Dumnezeu a hrănit poporul a avut exact necesar trupului pentru călătoria aceasta în pustiu. Pentru că Dumnezeu a purtat de grijă. Slăvit să fie Domnul! Lăudați să fie Domnul! Toți au mâncat mana cerească, pâinea din cer. Apoi, toți au băut din aceeași stâncă. Cine era stânca? Hristos! Slăvit să fie Domnul! Deci, călăuzirea Domnului, mană cerească, pâine din cer, apă din stâncă și totuși cei mai mulți dintre ei n-au fost plăcuți lui Dumnezeu. Extraordinar. De ce oare n-au fost plăcuți? Și au pierit în pustie. De ce? De ce oare? Ți-ai pus întrebarea că pot să fiu eu, poți să fii tu, unul din aceștia? Îndurarea Domnului să fie peste noi. Auziți,
Și aceste lucruri, zice, totuși cei mai mulți dintre ei n-au fost plăcuți, versetul 5, căci au pierdut în pustie. Și aici avem o trimitere, Iuda, versetul 5. Deci, m-aș bucura să vedeți numai trimiterele, să le vedem, să le luăm pe rând și ar fi fost de ajuns la textul nostru. Vreau să vă aduc aminte, măcar că știți odată pentru totdeauna aceste lucruri, că Domnul, după ce a izbăvit pe poporul său din țara Egiptului, în urmă a nimicit pe cei ce n-au crezut. Adică după ce au văzut toate semnele și toate minunile, au început să cârtească, au început și vedem în continuare ceea ce au făcut. Și toți aceștia care n-au crezut în Dumnezeu, zice, Dumnezeu a nimicit. Și aceste lucruri s-au întâmplat ca să ne slujească nouă drept pilde, pentru ca să nu poftim după lucruri rele, cum au poftit ei. Să nu poftim. Ce au poftit ei? Vreți să vedem ce au poftit? Numeri, capitolul 11, versetul 4. Adunăturii de oameni care se aflau în mijlocul lui Israel, auziți acum, adunătura de oameni, fiți foarte atenți. Vreau să rămân aici un pic, băiatul meu. În momentul când a ieșit poporul Israel de sub robie, vreau să vă spun că în Egipt acolo erau mulți oameni robiți din alte popoare. Și în momentul când Dumnezeu a scos cu braț puternic poporul din Egipt, au ieșit și adunătura aceasta de oameni, care nu erau din poporul Israel, erau din alte etnie, alte neamuri, alte țări, dar au profitat de ieșire. Au ieșit și au mers cu ei, ca să fie eliberați de sub biciurile faraonului. Acum, adunătura aceea de oameni, care au ieșit împreună cu poporul Israel, zice cuvântul Domnului că i-a venit pofta. Și vreau să interpretăm acum că nu toți care suntem botezați aici, împreună cu noi, mai sunt unii care s-au botezat doar de formă. Mai sunt unii care s-au botezat doar așa, de ochii oamenilor. Mai sunt unii care au ieșit cu pocăința, că s-a pocăit nevastă sa. Și s-a venit și el la pocăință, că n-are ce să mai facă. După ce a încercat în toate felurile, n-a reușit și nevasta l-a biruit. Sau poate să fie invers. S-a pocăit bărbatul și se pocăiește și ea. Dar nu e o schimbare. Nu e o schimbare. Nu e nimic. O pocăință, un botez doar de formă. Împreună cu pocăiții și împreună cu biserica, mai e și adunătura de oameni. Și adunătura aceasta de oameni, oamenii aceștia firești, știi ce? Le vine pofta. Oamenii firești mai vor un fotbal, mai vor o competiție, mai vor nu știu cum. Nu-i rău să joci un fotbal, să bați mingi așa pe teren. Că nu e un păcat. Da? Dar vreau să înțelegeți. Alte lucruri unde sunt acolo pus. Bine, am zis asta așa, pentru că am trecut noi printr-o situație. Dar sunt unii care le vine pofta. Hai bă, lasă biserica, hai să mergem la ce? Și acum spuneți voi la ce? La unii le vine pofta. Și ăștia sunt oameni care influențează. Oamenii ăștia care influențează adunătura de oameni nu se conformează în biserică. E pe lângă că nu se conformează în biserică, adunătura aceasta de oameni mai caută și să inducă pe ăla în eroare. Și atâta trebuie, că ăștia nu sunt altceva decât niște șerpi, care vom vorbi mai târziu despre ei. Adunătura de oameni din mijlocul bisericii, din mijlocul poporului, caută să inducă pe oamenii dumnezeiești, să inducă în eroare. Caută în așa fel să-i devieze de la drumul lor. Și nu mă vezi în biserică, el ascultă. Și ascultă că văd ce vă spun asta. Ești sorbiți de cuvântul Domnului. Și ăsta îi șoptește ceva la ureche. I-a distras atenția, i s-a schimbat înfățișarea. Dintr-o dată. Nu mai ascultă cuvânt. Așa-i, nu mai ascult. Poate ieși și afară. Că e mușcat. Vorbim mai târziu un pic. Adunătura de oameni influențează negativ. Deci dacă ești aici unul din acesta, care influențezi negativ,
nu-ți convine slujba, nu-ți convine cântarea, nu-ți convine predica, nu-ți convine măsurile care sunt luate, nu-ți convine cotizația, nu-ți convine una, nu-ți convine alta, nu-ți convine. Ești adunătură. Nu-ți convine ție personal? Vino stai de vorbă cu mine. Care prin harul Domnului sunt pus aici. Vorbește cu frații din comitet. Adunare generală. Și deschis acolo vorbim, frate, nu-mi convine asta, nu e biblic asta, uite ce faceți asta de biblic. Da? Te iau în brațe și te sărut. Mulțumesc, frate, că ne trezești. Domnul să te binecuvânteze. Dar când influențezi negativ și caută să te folosească negativ, rupem biserica, nu? Că de ce se fac biserici? De ce se fac două biserici? Că sunt mai buni? Ar trebui să se vadă slava lui Dumnezeu. Ar trebui să vadă. Dar știți ce? Influența negativă, adunătura de oameni care au fel de pretexte biblice, dar în spate să-și împlinească scopurile lor. De aceea, dacă aici e cineva adunătură, mă rog sângele lui Hristos să fie peste noi toți. Și să ne face să fim un popor sfânt și curat. Amin, Doamne ajută-ne. Adunătura de oameni care se aflau în mijlocul lui Israel, i-a venit pofta. Nu știu care e pofta care vine. Atenție tinerilor! Nu influențați poftele voastre și la alți tineri. Că ai poftă de nebunie, du-te singur și fă-ți nebunia. Nu mai căuta să ieși pe alții. Tânără care este, indiferent cine-i, nu căutați să influențați cu nebunia și cu poftele voastre și pe alții, pe poporul Sfânt al lui Dumnezeu. Că le vine mult pofta de lume, să trăiască ca și lumea. Și Biblia zice, nu iubiți lumea, nici lucrurile din lume. Să te îmbraci ca lumea, să vorbești ca lumea, să trăiești ca lumea, să gândești ca lumea. Păi lumea cu totul ceea ce este pe ea va arde. Și dacă rămâi în lume, îți spun, îmi pare rău de tine. De aceea mă rog în această seară, toți care suntem aici, să nu fim adunătură și să fim oamenii lui Dumnezeu. Care să nu mai avem pofte lumești, ci să avem doar planul și voia lui Dumnezeu. Amin, Doamne, ajută-ne! Adunătura, așa, zice, ba și copiii lui Israel au început să plângă și zică, cine ne va da carne să mâncăm? Auziți pentru ce? Când vorbim de carne, o romerel masesche. De mamas, n-alu Ludia, dar vreau să nu vorbesc acum propriu de carne. Vreau să vorbesc despre pofta. Pofta trupului acestea. Nu se mai satură. Mănâncă carne și acum, în ultima perioadă, am constatat că cele oamenii care mor cel mai repede sunt cei mai mari consumatori de carne. Și acum păflenii și-au schimbat apetitul. Că au văzut că majoritatea, și să recunoaștem, care au trăit bine și ne-am deschis ochii în ei, n-au depășit vârsta de 60 și ceva de ani. Pentru că au trăit nu bine, foarte bine. Și grătarele la maxim. Băutura, grătarele, și ne-am tăjit, dar viața lor a fost foarte scurtă. Și acum încercăm să ne schimbăm meniul, nu? Vreau să înțelegeți că nu este vorba doar de mâncarea aceasta, ci vreau să înțelegeți toate necesitățile trupului, trupul acesta, care caută și nu se mai satură. Nu se mai satură de privit. Nu se mai satură de una, nu se mai satură de alta. Nemulțumire. Cerem sângele lui Hristos să fie peste noi. Amin. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Haideți să mergem mai departe. Zice Biblia, să nu fiți închinători la idoli. Versetul 7. Deci oamenii care nu i-au plăcut lui Dumnezeu au fost aceia care au poftit după carne. Și când vorbim de carne, nu s-au mulțumit cu meniul dat de Dumnezeu, ci vreau meniul, alt meniu. Și acum mai sunt unii aici care nu prea se satură. Știi ce mi-a zis unii? Știi ce mi-a zis? Frate, dar vin la biserică, nu schimbi și tu, frate, predica. Mai spune și tu, frate, ce să spun, frate? Predică, frate, că vreau să aud și eu. Ce să auzi, frate? Știți ce vor astăzi? Am constatat, Evanghelia prosperității nu vorbește de păcat niciodată.
Evanghelia prosperității nu vorbește de păcat. Evanghelia prosperității are niște predicatorii lor, sunt niște predicatori iscusiți extraordinar. Mă uimesc. Am fost tentat uneori să-i ascult și chiar să preiau predicile lor. Dar auziți, am constatat că toate predicile lor sunt numai de iertare, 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 Domnul te iartă, Domnul te iartă, Domnul te iartă. Și la toți le convine și să umple bisericile de oameni că ei trăiesc în fiecare zi în păcat și vin la biserică, Domnul te iartă, se duc iară păcătesc, iară vin la biserică, iară te iartă Domnul și tot așa și le convine. Cum le-ai vorbit despre păcat și despre o sândă și că Dumnezeu este un foc mistuitor, s-a terminat, nu mai vin la biserică. Și am constatat că Evanghelia prosperității nu vorbește despre o stare a neprihănirii care să fie consecventă linie, ci poți să trăiești cum vrei viața, că Domnul te iartă și te iartă și te iartă. E adevărat că te iartă. Dar zice Biblia, cei ce au căzut, care au gustat și care totuși au căzut, e cu neputință să fie noi iarăși. Ce au gustat din darul ceresc. Îmi pare rău că iau din Biblie numai ce le convine lor. Vreau să înțelegeți că eu nu pot să iau ce vreau eu. Eu trebuie să vorbesc ceea ce este scris. Și zic, Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Că toată Scriptura este însuflată de Dumnezeu. De ce să facă? Ca să mustre. Ori pentru unii mustrarea nu mai are loc. Frate, numai mustrare. Mustrarea, disciplinarea își are rolul ei. Că dacă un copil în viață nu-l disciplinezi, nu-l mustri, știi cum crește? Alintat. Și alintăturile știi ce fac? Alintăturile iau copiii pe părinții, iau la bătaie și la șuturi. Așa se întâmplă. Noi nu vrem să avem copii alintați și nu vrem să fim copii alintați, ci vrem să fim copii smeriți și binecuvântați. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Așa că meniul care ne-l dă Dumnezeu, să-i mulțumim și să-i spunem, Doamne, îți mulțumesc pentru cuvântul că mi-l-ai dat. Amin, Doamne, ajută-ne. Zice, să nu fiți închinători la idol, ca unii dintre ei, după cum este scris, poporul a șezut să mănânce și să bea și s-au sculat să joace. Acum nu-i, auziți, poporul, zice, a șezut să mănânce și să bea. Și s-au sculat a mânca. E ceva, dacă e vorba de băutură, da? Și să beie, băutura aceasta care i-a luat mințile, au început să joace. Și după toate aceste lucruri s-au dedat la curvie. Avem un verset aici, versetul 14 spune așa. De aceea, 1 Corinteni 10 cu 14, de aceea, preiubiții mei, fugiți de închinare la idoli. Ce s-a întâmplat de altfel? În timp ce Moise s-a dus pe munte să primească legea, poporul, când s-a văzut fără conducător, l-au luat pe Aron. Arone, fă ce vrei cu noi, dar fă-ne un Dumnezeu, că uite, Moise nu mai vine. Și în timp ce Moise stătea acolo, 40 de zile a stat, da? Nemâncat și nebăut, să primească legile date de Dumnezeu, poporul, știi ce a făcut jos? Au stat, au mâncat, au băut și au început să joace. Nu? Parcă se aseamănă Toflea, rugul aprins, cu starea asta. Hristos, Domnul, s-a dus în cer să ne pregătească un loc. Nu-i așa? Și acum Hristos a zis, mă duc să vă pregătesc că acolo unde sunt eu. Și acum ce face? Ce face rugul aprins? Mai zalaga, ha? Începe o sală. N-aia ca? Han, pien, călân, hai să urmil. Sau deja intri salele eu te găs. Îndurarea Domnului să fie. Acum când Moise, auziți, Moise s-a dus acolo să pregătească și a stat în post acolo, da? Nemâncat. Poporul cum trebuia să stea? Cum trebuia să fie poporul? Dar ce a zis? Fă-ne un Dumnezeu! I-a făcut un Dumnezeu și Dumnezeul acela era Dumnezeul egiptenilor. Și acolo, da, ăsta ne dă voie. Dumnezeu ăsta ne dă voie să jucăm, să bem, să curvim și ăla a fost un Dumnezeu care le-a plăcut lor. Frați și surori, închinarea la idoli, vreau să înțelegeți, Efeseni capitolul 5,
cu versetul 5. Închinarea la idol ce înseamnă? Nu vreau să pedalez mult pe latura aceasta. Știți bine că niciun curvar, niciun stricat, niciun lacom de avere, care este un închinător la idol, n-are parte de moștenire în Împărăția lui Hristos. Niciun lacom de avere. Lacomii de avere sunt închinători la idol. Știți care sunt dumnezeii aceștia care se închină? Idolii aceștia? 1. Banul. Banul. Am bani, am putere. Am bani, am putere. Și oamenii care au bani, ei cred că au și putere și unii chiar au putere de influențare. Că sunt unii ziși așa, știți? Și toată viața ei sunt sfinți, vezi, Doamne, ei sunt sfinți, curați, ei nu-și murdăresc mâinile, dar nu sunt mai departe decât ăia care stau și mănâncă cu ei la masă. Oameni care ei câștigă bani prin idolatrie, oameni care câștigă prin furt, prin înșelăciune, oameni care trăiesc în minciună, oameni care pentru bani calcă în picioare tot cuvântul Domnului. Și atunci, ce zici? Ce zice? Nu sunt eu care fac, el. Și Biblia îți interzice categoric să mai ai vreo legătură cu astfel de oameni. Dar cu părere de rău, oamenii aceștia care au bani, cred că au și putere. Și oamenii aceștia care au bani, ei influențează deja biserici, influențează adunări, conduc păstori și păstorii sunt dirijați de ei, pentru că au bani. Și păstorul, în loc să steie drept și hotărât și să spună să pieri împreună cu banii tăi, sunt gata să-și vândă dreptul și să-și vândă ceea ce au mai de preț. Îndurarea Domnului să fie peste noi. Coloseni, capitolul 3. Capitolul 3. În timp ce Moise era sus, pe munte, și acum Hristos este sus, auziți ce ne spune nouă? Căci, Coloseni, capitolul 3, cu versetul 1. Căci voi ați murit și viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Coloseni 3, cu 1. Deci dacă ați înviat împreună cu Hristos, să umblați după lucrurile de unde Hristos șade la dreapta lui Dumnezeu. Doamne ajută-ne! Versetul 2. Gândiți-vă la lucrurile de sus, nu la cele de pe pământ. Amin, Doamne ajută-ne! Că Hristos este sus, da? Dacă nu gândim, Coloseni 1 cu 2, nu suntem mai departe decât poporul care a șezut să mănânce, să bea și să joace. Dar Coloseni 3 cu 5, și încheiem și capitolul acesta, de aceea omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ, curvia, necurăția, patima, poftarea și lăcomia, care este o închinare la idoli. Ăștia, închinătorii la idoli, n-au fost plăcuți lui Dumnezeu. Cei ce au poftit, n-au fost plăcuți lui Dumnezeu. Toți care au cârtit și care n-au fost plăcuți lui Dumnezeu. Închinătorii la idoli, lacomii de avere, închinători la Dumnezeu, banului, Dumnezeul plăcerilor. Că dacă au bani, au putere și atunci pot să-și permită orice. Să trăiască în curvie, să trăiască în beție, să trăiască în rușine, să trăiască în destrăbălare. Ăștia sunt poftitorii, oameni care le vin pofte. Pofte lumești, pofte firești și pofte drăcești. Cerem sângele lui Hristos să fie peste noi. Și Hristos Domnul să ne ajute, amin. Versetul 8. Să nu curvim cum au făcut unii din ei. Auziți, ăștia nu i-au plăcut lui Dumnezeu. Nici cei ce au poftit, nici închinătorii la idoli și nici curvarii. Zice să nu curvim cum au făcut unii din ei, așa că într-o singură zi au căzut 23.000. Și știți ce s-a întâmplat aici, nu? La Numeri, capitolul 25, acolo avem la versetul 1 și versetul 9. Zice, Israel locuia în Sitim și poporul a început să se dea la curvie cu fetele lui. Deci poporul Israel a început să se dea la curvie. Pentru că Balac, împăratul Balac, și-a dat seama că este un popor puternic și a zis, nimeni nu poate să biruie, am nevoie cineva să-l blesteme. Îl cheamă pe Balaam, da? Să-i dea bani ca să blesteme poporul ca să poată să-i biruie.
Balaam vine, în loc să blesteme, binecuvântează. Dar în cele din urmă îi dă un sfat. Auzi, n-am nicio putere să pot în dreptul poporului Israel, dar te sfătuiesc ceva, știi ce? Ca să se depărteze Dumnezeu, de acești oameni, numai așa poți să-i birui. Dacă Dumnezeu se depărtează de ei, tu poți să-i birui. Și ce să fac ca să se depărteze Dumnezeu? Știi ce? Bagă-ți fetele la înaintare. Bagă-ți fetele! Și Balac își sacrifică fetele. Îi pune, dezbracă fetele, îmbrăcăminte indecente, da? Transparenturi și tot felul de nu știu cum, și bagă la înaintare. Când au văzut poporul Israel, copiii, din asta vreau, care e sprâncenată, că e fardată, că e mai știu eu ce făcut acolo, festlipuri, ce-i făcute. Nu, astea, fetele din Israel, fete binecuvântate, îmbrăcate cuvincios, cu batip la cap, fustă până așa, lungă, nu mai erau atrase. Dar din momentul când au văzut că asta este pofta ochilor, până acolo, când au văzut, pofta ochilor i-a doborât. Și au luat din fetele lui Balac și s-au dedat la curvie. Fetele lui Balac, știi ce au făcut? Le-a dat să mănânce din lucrurile jertfite morților. Vitele care erau sacrificate morților le-a dat să mănânce. Au mâncat, s-au dedat la curvie și poporul și Dumnezeu s-a depărtat de popor. Și atunci a venit urgia lui Dumnezeu peste ei. Ba unul din căpetenii, știi ce a făcut? A luat-o pe una și a dus acolo. Uitați ce achiziție, uite ce am găsit, uite ce am făcut. Și se lăuda cu frumusețea ei. Și Finias vine și străpunge pe amândoi. Mă rog să se ridice tineri de aici, în care să fie gata să treacă prin ascuțișul săbii ei și prin sulița adevărului tot ce este spurcat și necurat. Amin, Doamne! Și a oprit mânia lui Dumnezeu. Asta au făcut și spune cuvântul Domnului că nu i-au plăcut lui Dumnezeu. Și toți oamenii aceștia care îi curvesc, nu e o curvie trupească, că dacă vreau să acum definiția, știți, a Noului Testament, spune așa că dacă te uiți la o femeie și ai poftit-o, ai și precurvit cu ea. Și Iacov 4:4 spune suflete preacurvare. Suflete preacurvare. Sufletul care poftește după lume. Știi cine e lumea? Lumea este dușmana lui Dumnezeu. E vrăjmașa lui Dumnezeu. Și sufletul care poftește după lume să trăiască ca și lumea, e vrăjmașul lui Dumnezeu. Îndurarea Domnului să fie peste noi. Că așa că ne punem în lumina Scripturii, suntem departe de adevărata pocăință? Fraților, voi credeți că dacă nu ne schimbăm, intrăm în cer? Credeți că de aceea vorbește Biblia? Cui vorbește Biblia? Îngerilor. Nu, nouă ne vorbește. Și Dumnezeu știe ce putem. Știe ce putem și El știe